Sâmbricea băiatul ăla de te fură fără să dai seama. Bicicleta ta, mă pricep la asta. Sunt atât de bun încât nici nu ți-ai dat seama. Am furat-o, nu te mai băga, frate. Bun venit în Bercen, zona unde nu se fură. Te vezi, doamne, suntem o clasă unită. Dacă încolo ăștia dau în gât că le e frică. Frate, știi cineva cine mi-a luat aia? Ce, frate, sticla aia de apă de unde n-am de unde să beau și cu de bicicleta, oh yeah. Tu sărac care duci perbit o sticlă, da, și sunt atât de prost încât am luat 4 la geografie, da. Cine vrea să mai ia 4 ca mine, să-mi scrie în comentarii și să mă susțină, da. Ce, doamna dirigentă, cine a furat sticlul ăla? O dau 2 palme și după te pun capră, ca să-mi place mie, poziția stânge rafă, dau 2 palme peste ceafă, oglinda oglinjoară, cine e cea mai frumoasă din țară? Nu tu ești? Și ce să plângi, câine fulgi, Ești un mascul asta care lucrează la betoane? Țin minte, am dansat cu Shakira, da, cred că te ține. Mă pune ce te ține minte. Ai scuipat pe mine, eu te-am scuipat pe tine, era. Să mă piși pe tine ăsta de la globă, că nu mi-a adus bimecul ăla. Eu am fost biciceagră, pa. Că v-a plăcut piesa mea.